noi suntem Dana și Claudiu de la The Slow Travel Experience și astăzi vă vom povesti despre camperul nostru pe care îl cheamă Giovanni. Și să începem cu partea exterioară. După cum vedeți, este vorba despre un Fiat Ducato, model din 1998. La bază a fost un magazin mobil al Team Italia, pe care noi l-am achiziționat și l-am modificat în totalitate pentru a îl converti într-o casă pe roți. La partea inferioară a mașinii avem tot ce ține de rezervoare de apă dulce și apă murdară, precum și partea de gaz, adică mai exact avem o butelie GPL toroidală de 55 de litri care se umple direct de la stația GPL și de asemenea avem două rezervoare de apă curată, unul de 90 și unul de 60 de litri, precum și un rezervor de apă murdară de 65 de litri. În călătoriile noastre, în afară de Giovanni, îl mai avem și pe Piccolo Giovanni, un Piaggio Liberty de 49 de centimetri cub, care ne face viața de zi cu zi mai ușoară. Îl folosim foarte mult la cumpărături, la explorarea orașelor, a insulelor și în general a locurilor unde e greu să ajungi cu un camper de 7 metri. Haideți să mergem la partea din spate. La partea din spate, după cum vedeți, avem un suport de scooter construit de mine și de unchiul meu. Aici călătorește Little Giovanni împreună cu noi. Și de asemenea, în partea din spate, atașat pe suportul de scooter, în această cutie avem toată partea de apă caldă. Apa caldă este pe GPL, este vorba de un Calore TN7 pe care am ales să-l montăm în exteriorul mașinii pentru a nu avea problemă cu monoxidul de carbon și având acest spațiu am considerat că este mult mai bine așa. De asemenea, în această cutie avem conectivitate la gaz pentru a putea folosi plita în exterior. Avem aici un furtun și un cuplaj rapid. Putem să conectăm plita și să gătim în exteriorul mașinii și de asemenea un cuplaj pentru dușul exterior. Aici putem veni și cupla dușul exterior și putem să-l folosim de asemenea în afara mașinii. Încep cu prezentarea interiorului, cu cabina. Aici mare lucru nu s-a întâmplat în timpul conversiei, decât înlocuirea scaunelor originale cu acestea rotative, care ne măresc spațiul de locuit. Și am montat și această cameră pentru marș arier, pe care o folosim și ca oglindă retrovizoare. Continuăm cu baia. Ne-am gândit mult și am dezbătut dacă să avem o baie în interiorul camperului. Ne bucurăm că am ales acest lucru. Este un spațiu mic, dar funcțional. Avem o cădiță de 90 pe 70 de centimetri.
Pereții am tapetat cu vinil și o porta-potty ca și toaletă, precum și un duș și un ventilator. Pe partea opusă băii avem frigiderul, care este un model Indel B de 85 de litri cu compresor care funcționează la 12 V, destul de silențios și consumă puțin, suntem mulțumiți de el. Alături avem un spațiu de depozitare cu gadgeturile noastre pentru filmare, niște pantofi, cam tot ce putem să înghesuim aici. De asemenea, un alt spațiu de depozitare deasupra și un mic răftuleț. Avem aici o draperie pe care o folosim ca și izolare termică și fonică, mai mult termică, își face treaba foarte bine, pentru că în general este mare diferență între temperatura din cabină și cea din spațiu de locuit. Iar în spatele draperiei, aici, este un alt spațiu de depozitare care merge pe toată suprafața, pe partea de sus a cabinei și chiar până în baie, unde ne ținem hainele murdare, cele care urmează să fie duse la spălat. Continuăm cu spațiul acesta pe care îl folosim când luăm masa și totodată aici lucrăm la calculator. Avem o canapea care este practic un buret învelit într-un material cam sobru după părerea mea, dar sper să găsesc niște perne pe care să le asortez aici să dea un plus de culoare. Și o masă pe care la care Claudiu a imitat sistemul Lagun. Ea se demontează foarte ușor și de obicei se depozitează în spatele scaunului șoferului, dar eu acum o să o pun aici. Sub canapea avem întregul sistem electric al mașinii, de care o să vă povestească Clauis mai târziu. Avem și două ferestre generoase. Ele sunt ferestrele inițiale ale mașinii, nu le-am montat noi. Noi decât am adăugat plasă de țânțari și jaluzea. De asemenea, deasupra, raft din lemn reutilizat, unde ne ținem eșarfe și cam tot ce avem nevoie la îndemână. Continuăm cu raftul de deasupra patului, raftul de cărți, și cu aceste genți pe care le folosim pe post de buzunare. Aici ne punem bateriile, telefoane, Kindle-urile, cam tot ce avem nevoie să fie la îndemână pe timpul serii. Aici avem dulapurile de haine al lui Claudiu și al meu. Observați că la dulapuri avem și aceste pistoane care ne sunt foarte folositoare. Toată mobila din camper este făcută de Claudiu, o să vă spună el mai târziu câteva cuvinte. Și la fel mânerele sunt făcute de noi din bucăți de piele. Pe partea aceasta avem lenjerie și prosoape. Iar aici mai multe cutii. Tot la partea de dormitor avem acest pat fix care are dimensiunea de 1,40 pe 2 metri, cu o somieră care se poate ridica și o saltea cu memorie, pe care suntem foarte mulțumiți. Trecem la zona de bucătărie, care nouă ne e foarte dragă, considerăm că ne e și foarte bine. Avem acest blat de lemn masiv, care oferă senzația de căldură. Avem un aragaz cu două arzătoare, care nu este încastrat pentru că atunci când am gândit camperul, noi am crezut inițial că vom găti mai mult afară, dar acest lucru
nu s-a întâmplat până acum în Grecia pentru că e destul de mult vânt. El se deconectează foarte ușor de aici și îl putem muta afară, acolo unde v-a arătat Claudiu că se poate monta. Mai avem și un cuptor care funcționează tot pe gaz. O chiuvetă destul de generoasă. Rafturile cu condimente, care sunt singurele cumpărate, nu sunt făcute de noi. Hamacul pentru fructe. Și aici, la partea de jos, ca și spații de depozitare, avem acest sertar pentru tacâmuri. Și acesta, în care avem borcane și sticle. Sub acest al doilea sertar există sistemul de încălzire al mașinii, despre care o să vă povestească Claudiu mai târziu. Sub chiuvetă, deși nu este foarte drăguț, am preferat să nu pierdem acest spațiu. Avem coșul de gunoi și câteva lăzi cu fructe și legume. În partea aceasta avem farfuriile, paharele și tot ce avem nevoie pentru gătit. Un alt raft aici. Iar deasupra mâncare. Continuăm prezentarea camperului nostru cu detaliile tehnice. Aici începem cu zona care este situată sub canapea. Este vorba de sistemul electric, care este compus dintr-un invertor de 700 de W cu undă sinusoidală pură, un charge controller pentru panoul solar aflat pe acoperișul mașinii. Avem un panou solar de 310 W, un controller de 30 de amperi, siguranțe, precum și 3 acumulatori Deep Cycle de 110 amperi fiecare. Tot sistemul electric l-am realizat singur. Am încercat să mențin bugetul cât de jos posibil, dar cu toate acestea, după lunile în care a funcționat, sunt foarte mulțumit. Ok. Mai departe, aici avem partea de monitorizare a panoului solar, unde putem vedea ce se întâmplă, cât este de încărcată bateria. Lângă avem două switch-uri. Unul este pentru electrovalva de GPL. De obicei, când nu folosim gazul, aceasta stă închisă, ca și motiv de siguranță. Și sub aceasta avem încă un switch care este al pompei de apă. De asemenea, când nu este folosit o lungă perioadă de timp, o putem închide. Lângă telecomanda de la MaxFan, am mers cu MaxFan pentru conversia noastră. Avem o singură treapă, am folosit-o pe aceasta, suntem foarte mulțumiți de ea. Deși este un pic cam costisitoare, este foarte silențioasă, consumă destul de puțină energie electrică și funcționează foarte, foarte bine. O recomandăm. Haideți să mergem la partea din spate. Aceasta este zona garajului. Este cel mai mare spațiu de depozitare din căsuța noastră. După cum spunea și Dana mai devreme, am folosit o somieră și cu un sistem hidraulic care îi permite să o ridicăm foarte ușor. După cum vedeți, deși nu este foarte organizat, aici avem un spațiu foarte, foarte mare de depozitare, unde ținem diverse bidoane pentru apă, echipamente pentru iarnă, echipamente de not, căștile de scooter, scule. Mult prea multe lucruri. Foarte multe.
Ce ar mai fi de adăugat aici este faptul că în partea de jos avem sistemul de încălzire al mașinii. Este un diesel heater chinezesc de 5 kW. Este în spatele acestui dulap. Nu este nimic interesant și de arătat acolo, decât putem spune că își face treaba foarte bine și consumă relativ puțină motorină. La partea de apă am folosit o pompă cu presostat. Funcționează și aceasta foarte bine. Mobilierul a fost realizat dintr-un placaj multistrade 12 mm din plop cu fețe de mesteacăn. Am ales acest material deoarece este mai ușor decât palul. Ce ar mai fi de adăugat ar fi că podeaua este făcută din... am ales un vinil, deși a fost o mare dezbatere și aici. Inițial am vrut să folosim o dușumea de lemn, ulterior ne-am gândit la plăci de tarchet, dar până la urmă am mers cu un tarchet vinil dintr-o singură bucată. Am considerat că rezistă mai mult la umiditate și este mai ușor de curățat. Ce nu am spus ar fi că întreg spațiul interior al mașinii are, după izolația pereților și tot ce am făcut, am rămas cu un spațiu interior de 4 metri jumate lungime pe 2 metri lățime și 2 metri și 10 înălțime. Este un spațiu generos. După cum vedeți, avem și pe partea din mijloc un spațiu suficient. Ce ar mai fi de adăugat aici ar fi că întreaga conversie a durat aproape un an de zile. Am muncit aproape zi de zi. Suntem mulțumiți de ceea ce a ieșit. A ieșit un spațiu drăguț în care noi locuim de 6 luni de zile și putem spune că este confortabil. Da, vă mulțumim că ne-ați urmărit până la capăt. Dacă v-a plăcut, dați like și eventual subscribe și pe data viitoare. Pe data viitoare! Mulțumim încă o dată. Ciao. Să ne vedem cu bine. Să ne vedem cu sănătos! Bine, hai, mai zic o dată. Ciao. Bye.